venit la primul meu episod de pe acest canal. Astăzi o să ne jucăm astăzi ne jucăm FIFA 25. Haideți să vă arăt cum se face un meci de fotbal. Bun, și să dați goluri. Dați like, subscribe și clopoțel. În primul rând, trebuie să mergeți aici, să dați în partea asta sau în partea aceasta, dacă vreți. După mergem așa și acum trebuie să ne selectăm echipa. Voi puteți să vă selectați orice echipă vreți. Eu o să-mi selectez acum Real Madridul. Voi puteți să vă puneți orice echipă. Dacă aveți jocul acasă, puteți să vă jucați gratis sau și pe calculator. Facem mai multe episoade pe acest canal. Asta este doar primul episod. Eu am mai avut un canal așa. Voi puteți să vă selectați orice echipă care să de exemplu, eu mi-am pus FC Rapidul. Bun. Am dat pe X. Oare de ce? Pentru că nu oare de ce? Două secunde, prieteni. Welcome to TV. Așa. Voi puteți acum să vă selectați orice. Eu selectez ce echipă vreau. Așa. Eu, de exemplu, acum o să-mi selectez Real Madridul. Da, face așa. Aolo. Bun, prieteni, acum vreau să vă anunț că acum mi-am ales echipa, mi s-a întâmplat ceva acolo. Acum trebuie să vă alegeți hainele. De exemplu, o să mi le aleg în negru și în alb la cealaltă echipă. Și haideți să dăm drumul. E cam greu. 2 secunde să găsesc ceva. Asta poate filma, totuși. Uite așa, nu? Cred că am fi bine așa. Vedeți? Asta, ba nu. Da, trebuie să învăț cum să țin telefonul. De exemplu, acum mi-e greu ca să-l... Nu știu cum să-l țin, dar în fine. Stați o secundă, prieteni, să văd aici, poate câștig niște vizibilitate bună ca să pot arăta și să mă pot juca și eu. Să vedem, vedeți așa bine, să vă pun și